Pentru că mi-a fost recomandat de către dentistul meu dinainte și în care aveam foarte mare încredere și am venit deci deschisă și cu încredere la acest cabinet. M-au surprins în mod plăcut, în primul rând, cu înțelegerea, căldura cu care m-au primit, explicațiile care mi s-au dat foarte detaliate de ceea ce urmează să mi se facă și tot cabinetul mi s-a părut foarte luminos și plăcut. Contează foarte mult și personalul și mediul înconjurător, să nu fii primit cu răceală și cu asprime, ci cu căldură, cu înțelegere. Pentru că este un cabinet foarte profesional, foarte eficient, la obiect, cu grijă față de pacient și cu informarea foarte corectă a pacientului asupra ceea ce urmează să îi se întâmple. Și deci sunt absolut convinsă că și rezultatele sunt pe măsura profesionalismului celor din personalului din acest cabinet. Super. Și grija deosebită față de pacient. Informare, să nu uiți cumva dacă ți se întâmplă, să nu uiți când ești programat, ești informat printr-un SMS, ești primit că vii mai devreme sau ești totdeauna primit cu plăcere și cu căldură și cu respect. Deci recomand absolut